din Fethiye. Suntem la capătul peninsulei, exact din apropiere. Și mergem pe aici pentru că sunt multe plaje micuțe de-a lungul peninsulei și vrem să ajungem și noi măcar la una dintre ele. Ar trebui să mergem pe jos cam... 4-5 km până la prima. Da. Poți să ajungi cu autobuzul, doar că vrem să găsim o bucată de Lichtenway, traseul de drumeție de lungă distanță și să mergem pe el. Am găsit poteca. Sper să fie ok, să nu fie prea multă mizerie. Și ce ai zis, că acolo era indicatorul spre Caiacoi? Da, traseul ăsta merge la Caiacoi, la satul părăsit de greci în 1922. Când a fost schimbul de populație dintre Grecia și Turcia. Parțial părăsit, că încă sunt oameni într-o parte a satului. Da, se poate ajunge pe aici pe o distanță de 6 km. Trebuie să parcurgi traseul. Practic traversezi cu apa, dealul, că nu e chiar munte. Da. Să vedem dacă ajungem și pe acolo sau nu. E ceva atelier din ăsta de construit bărci. Acolo e chiar una care se construiește acum. Din lemn. Și traseul chiar pare ok. Nu aveam emoții că o să fie prea multe tufișuri așa care te încurcă, pentru că am văzut foarte mulți trecări. Deci, cam toată vara e destul de parcurs Lichtenway-ul. Și n-ar trebui să fie probleme. Se poate merge și pe drumul de mașină, doar că e foarte sinuos și sunt multe serpentine. Și dacă mergi pe potecă, scurtezi mult distanța. Și oricum prefer să merg pe potecă decât să merg pe drum, pentru că nu mai trebuie să mă feresc de mașini. E frumos pe aici că e umbră acum. Și singurul, așa mic inconvenient, sunt plantele astea de zonă mediteraneană, care cam toate sunt spinoase și țepoase și... Da, te cam înțeapă. Te vezi cum au așa spini și țepi, așa, din cauza că, trebuie să reziste plantele la secetă și atunci cam toate au. Dar acum e curățat traseul pe aici, chiar e ok. Păi vedem, dacă mergem la Caiacoi, poate mergem pe jos. Păi nu e lung, 6 km. Păi nu, cam o oră. Trebuie să vii tot aici, la capătul portului și... Da. Deci mergem așa, o să intersectăm drumul, adică am intersectat deja, cred, imediat. Mai un pic. Și după, ca să ajungem la plaja asta, ar trebui... O luăm pe drum după aia, Da, ultima poate parte. găsim o potecă care nu apare aici, nu știu. Aici e drumul de mașină. L-am intersectat. Și o să mai mergem o bucată pe drum, cred, să vedem. Am ajuns iar pe drumul de mașină. E foarte drăguț pentru că e umbră și sunt pinii ăștia. Și dacă ținem tot drumul, ar trebui să ajungem la una dintre plaje. Cum se numește? Help Beach. Help? Help. Ok. E o plajă foarte mică. După cum apare pe hartă, dar în poze arată drăguț. Da, cam toate sunt micuți pe aici și sunt bărci din port care fac așa turul peninsulei și te tot lasă la câte o plajă să noți. Dar așa, dacă mergi bucata aia prin pădure, chiar scurtezi multe serpentine și după aia mai ai aici o bucată de drum de mașină pe care trebuie să-l parcurgi și ajungi. În depărtare un far. În depărtare? Da, Da, nu știu dacă se vede. Nu se vede pe cameră, că abia Prea văd eu de aici. departe, da. E chiar capătul peninsulei și de-aia e farul. Uite, aici un golf. Aici e plaja. Aici? Da, facem stânga acum. Ok, da, văd drumul.
Pare faină apa. Da, așa turcoaz. Ați văzut plaja, nu? Faină, nu? Păcat că e amenajată. Da, era toată amenajată. De obicei, în Turcia am văzut că jumătate sunt cu șezlonguri, jumătate la liber. Dar aici, fiind mică, era toată plină cu șezlonguri. Și nu plătești intrare pe plajă, dar plătești șezlongul, care costa 10 euro de persoană în extra sezon. În plin sezon era 25 de euro. Deci, cam mult pentru Turcia. Dar bănesc că astea, adică 10 euro era și în Mamaia, nu? Din ce? Mai mult. Parcă 20. 20 de euro în Mamaia? 90 de lei, cam așa era. Cam 20 de euro parcă era. Pentru Turcia e cam mult. Dar da, pentru cine e interesat există și genul ăsta de plaje. Așa, foarte micuțe, libere, pentru că nu vine foarte multă lume aici, e și departe de oraș. Acum, da. Vii cu taxi sau poate cu autobuz în sezon, sau cu mașina. Dar e Plus așa. că tot ce consum trebuie din... Da, de la n-ai voie, bară de plajă. n-ai voie să aduci nimic, da? Nici apă, nici mâncare, nimic. Acum, na, decideți voi dacă e mult sau puțin, în funcție de fiecare. Și Dacă vii în vacanță, nu e foarte mult probabil că vii într-o vacanță, ai un buget de, nu știu, 1000-1500 de euro de o săptămână. da, hai să zic că vii câteva zile aici, dar mai ai și alte plaje, adică o să vă arătăm și plaja principală din oraș, care e foarte lungă și acolo șezlongul e 20 de lire, e mult mai puțin. Da. Asta cât vine în lei sau în euro? 20 de lire? Am 1 euro. Ne-am văzut deja, o să vă arătăm și vouă plaja din oraș. Și faină, adică e curată, intrare faină în apă, sunt valuri, ceea ce nu știu, mie îmi place, adică aici era așa prea lac. Acum. Da, depinde ce cauți, da. Că da, aici era mult mai limpede apa, mai turcoaz, mai... Când am coborât am văzut o familie cu 2 copii și probabil după ce au văzut cât e intrarea s-au întors. Cât e intrarea, cât e șezlongul, pentru că dacă plătești 4 persoane, e mult. Doar pentru plajă. Plus că n-ai voie să-ți aduci nimic și atunci mai faci și consumație, se adună. Da, plătești 200 de euro pe zi. Da. Pentru familie. Gata, am ajuns la capătul micii peninsule pe care am venit de acolo de la drum și arată superb aici. Toate golfulețele și uite și insulele din Golful Fethiye. E așa fain peisajul! Da, foarte fain. Aici e ceva ca un ponton și de Da, acolo da. începe o apă așa turcoaz limpede.
Da, și asta costă tot așa, vreo 420, au zis, de lire de persoană. Asta înseamnă cam $20. Așa e mai și o parte, Publică. cred că e publică, doar că e foarte îngustă. Hai să vedem, nu? Da. Am venit la o altă plajă în apropiere de Fethiye, pentru că nu e în oraș, e la vreo 10 km, da? Am venit aici cu autobuzul, circulă din 10 în 10 minute din Fethiye și am făcut cam jumătate de oră, Nu, mai puțin, 20 de 20 minute. de minute. Și suntem pe o alee plină de palmieri. Undeva în față ar trebui să fie plaja, să vedem dacă ajungem bine, deja se vede marea. Da, în spate se văd bine palmierii. Da, e o alee lungă, plină de palmieri și de o parte și de alta sunt hoteluri. Da, aici unul e foarte cunoscut, Toana se numește. Toana. Club Toana, da. Da. Așa arată plaja, văd că e amenajată, acolo e un ponton și în partea dreaptă e neamenajată, adică nu sunt umbreluțe și șezlonguri, aici e un râu. Da, sunt și de acolo, întâlnite. Sunt acolo? A, da, Da. aici în partea din față. Doar că aici sunt resorturile astea mai mari. Și de asta e așa de amenajate și cu sporturi din astea de apă, nautice și acvatice. Nu, v-am spus cum se numește plaja. Da, pe harta pare că acolo s-ar numi Caraot. Din cauza că, Caraot. da, e un sat în spate care e o mică așezare. Și aici pe harta apare Catrancii. Deși pe alte harta apare că tot ar fi Caraot. Acum nu știu. Este destul de pietroasă. Sunt bolovani mari. Am și împiedicat. Dar la intrare în apă e nisip, ai văzut? Nu știu, chip, dar... Nisip fin. Da, Sunt foarte multe rulote parcate. Și limita asta îți arată faptul că aici vin testoasele, careta. Și teoretic e interzis să te pui dincolo de linia asta de pari de lemn. Dar am văzut că oamenii se mai pun. Și acolo scrie că între ora 8 dimineața și 6 seara e deschisă plaja. Da, pentru că dimineața de vreme și seara mai vin testoasele la mal. Uite și aici un panou. Da, pe ea scrie cu... Asta am văzut și la Cialăș, la plaja cealaltă. Doar că acum nu sunt piramidele astea metalice, pentru că alea practic arată că acolo sunt ouăle. Da, cuibul de... Cuibul de ouă, da, și acum deja teoretic au ieșit din nou, că Cred că da, da. în perioada Până în iunie până în septembrie, da, depun ele ouăle. Suntem la Cialăș Beach, principala plajă din Fethiye.
E lungă de vreo 5 km și e o plajă cu pietricele mici. Adică nu e cu nisip. Nici nu prea am văzut o plajă în Fethiye și nici în zonă, așa cu nisip fin. Dar intrarea e foarte lină în apă. De obicei sunt valori, dar în a doua parte a zilei. Dimineața tot timpul e apă foarte lină, zici că e un lac. Da. Nu prea bate vântul dimineața. Da. Și aici am venit cel mai des de când suntem în Fethiye. Da, și mai aproape și e foarte lungă, nu e aglomerată. Da, sunt și aici șezlonguri, sunt și zone fără șezlonguri, sunt dușuri, toalete. E o faleză așa lungă, plină cu taverne și restaurante și seara e destul de aglomerat. Asta n-am văzut, deși și aici scrie că doar între ora 8 dimineața și 8 seara e accesul permis pe plajă. Apa e destul de curată, doar că avem niște peștișori care te ciupesc bine de tot. Te pișcă tare. Sunt, nu chiar mici, adică sunt și mici așa cam cât un dege, dar sunt și unii așa. Unii au și câte o palmă. Te pișcă tare. Dacă nu poți să stai pe loc în apă, trebuie să te miști ca să nu te piște. Cam astea au fost plajele pe care am ajuns cât timp a stat în Fethiye. Ele sunt mai multe, doar că, până la urmă, se aseamănă între ele și nici nu vrem să facem chiar turul tuturor plajelor din zonă. Da, sunt mai multe în zonă, dar în oraș Cialeș e principala plajă și mai sunt plajele micuțe și private, nu private, dar unde trebuie să plătești șezlongul foarte scump pe partea peninsulară. Plaja asta, Cialeș, e ok din punctul nostru de vedere pentru că poți să vii când vrei, te pui unde vrei, dacă te pui pe șezlong, într-adevăr vine la un moment dat cineva să-ți ia taxa, nu știu exact cât e, dar oricum e puțin. În legătură cu celelalte din partea peninsulară, nu știu, am rămas așa puțin, nu neapărat dezamăgiți. Ele sunt foarte frumoase și așa micuțe, în câte un gol, dar e aiurea pentru că mai ales în extrasezon stau goale, taxa e foarte mare, tariful pe care îl plătești ca să te pui pe șezlong și vedeam o plajă unde 3 sferturi era privată, să zic, și era pustie. Și mai era un sfert din ea care era foarte aglomerat. Foarte aglomerat. Oamenii stăteau acolo unul lângă altul. Și aiurea mai ales pentru locali, nici dacă te gândești, pentru că... Da, practic locurile în care ai copilărit sau ai notat când erai copil, acum sunt destul de scumpe, mai ales pentru ei. Pentru ei sunt foarte scumpe, da. Pentru că dacă vii în vacanță, cum ziceam și înainte, asta e. Nu știu că ai buget de 1500 de dolari pe o săptămână sau pe 10 zile. Da, dar să dai 450 în extra sezon de lire pentru un șezlong, în condițiile în care poate ei cu asta trăiesc o zi măcar, sau două, da. Atunci... Plus că sunt familii mari și dacă vin să plătească fiecare câte un șezlong, deja, nu știu, se adună la o sumă care nu e justificată din punctul meu de vedere. Și atunci când am fost cu barca, am văzut cealaltă parte a peninsulei, da. Unde n-am ajuns când am fost așa în plimbare și tot la fel, erau amenajate, erau resorturi acolo. Și goale. Și goale, da. Da.
Așa, da, plaja asta de care Cealiș e drăguță. Da, e foarte lungă. Probabil că în sezon e foarte aglomerat. Pentru că sunt Probabil. multe terase pe aici și restaurante și... Na, lumea vine să mănânce seara la apus. Dar acum, în extra sezon, e ok. Nu e deloc aglomerat, nu e gălăgie. Da, îmi place că e liniște și asta îmi place în Turcia în general, pentru că nu e muzică tare nici la terase, nici pe plajă și vii să auzi valurile, că de-aia vii, nu să auzi muzică. Și ce mai vreau să zic? Dacă e să ne întrebați pe noi, întotdeauna alegem să mergem în extra sezon, pentru că, mai ales în Turcia, în plin sezon, temperaturile sunt foarte ridicate și nu mai e așa plăcut. Apa probabil e foarte caldă, acolo e numai bună. Dacă nu ești condiționat, nu știu, nu ai copii care trebuie să meargă la școală sau nu trebuie să ții neapărat concediu în plină vară, în lunile de vară, e perfect în extra sezon, nu e așa aglomerat, prețurile sunt mai scăzute, temperatura e mult mai bună, deci întotdeauna prefer să merg în extra sezon. Da, prețurile sunt de 3-4 ori mai mici decât în Da. sezon. Când era la Trabzon și ne uitam la prețurile din sud, erau de 4 ori decât sunt acum. La cazări ne referim. cazări, da. Da, și Karaot Beach, na, e ok că e sălbatic așa în mare parte. Da, am uitat de plaja Karaot. Da, e sălbatic, erau multe rulote acolo, poți să mergi să te pui unde vrei. Singurul inconvenient e că sunt pietre foarte mari și trebuie să ai scaunul tău sau un șezlong, pentru că e destul de incomod să stai pe pietre, dar în apă e nisip, e foarte fain, adică... Și da, e o plajă unde să mergi să te uiți la apus sau Era să nisip mergi în, să iei prânzul. era dacă- nisip în capătul plajei. Da, da, Era acolo un mic. unde Da, se era un încheia mic. golful. Acolo era nisip destul de fin, după cum am văzut. Na, cam asta e. Nu știu, spuneți-ne care... Da, spuneți-ne părerile voastre, cum vi se par plajele din Fethiye, cum vi se pare zona în general, dacă ați fost în concedii aici sau dacă vreți să veniți. Dacă, nu știu, aveți alte întrebări și n-am răspuns la ele pe parcursul vlogului, le puteți lăsa în comentarii. Vă mulțumim că ne susțineți și că ne urmăriți și ne vedem în vlogul următor.